Dacă ar fi un angajat, ficatul ar fi cu siguranță unul extrem de eficient și productiv. În fișa postului are undeva la 500 de sarcini și nu oricum, ci esențiale pentru organismul uman. Nu poate fi înlocuit, așa că e bine să ai grijă de el și să-i asiguri condiții optime de lucru ca să nu intre în burnout. În acest video o să-ți explic cum lucrează ficatul și ce poți face tu pentru el pentru a-l menține în cea mai bună formă. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu ești pe canalul meu, locul unde discutăm pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să începem discuția despre ficat, nu uita să te abonezi la canalul meu. Situat în partea dreaptă sus a cavității abdominale, sub diafragmă, ficatul este unul dintre cele mai mari organe ale corpului omenesc și cântărește aproximativ 1,5 kg. Greutatea sa variază de la persoană la persoană. Ai și tu colegi care se laudă că lucrează toată ziua, dar de fapt pierd vremea în pauze lungi de cafea, iar toată munca e făcută de colegul acela conștiincios și mai tăcut. Cam aceeași situație este și cea cu ficatul versus suplimentele care echipurile detoxifiază. Spre deosebire de acestea din urmă, ficatul lucrează pe bune la detoxifiere și, făcând echipă cu rinichii, filtrează și elimină substanțele nefolositoare sau periculoase din corp. Cu toate că nu se află în lumina reflectoarelor, ca aceste suplimente alimentare intens promovate, ficatul nu stă degeaba. Hai să spun câteva dintre treburile pe care le face ficatul în organismul nostru. Secretă bila sau fierea în termeni populari, care ajută intestinul să descompună și să absorbe grăsimile, colesterolul și unele vitamine. Bila este formată din săruri biliare, colesterol, bilirubină, electroliți și apă. Contribuie la metabolizarea și digestia proteinelor. Stochează carbohidrații sub formă de glicogen, pe care corpul poate descompune în glucoză. Aceasta este eliberată în fluxul sanguin și crește nivelul glicemiei, oferind energie. Filtrează sângele de secreții interne ca hormoni, dar și externe ca alcool sau medicamente. Depozitează minerale și vitamine liposolubile. Absorbe și metabolizează bilirubina, rezultată din descompunerea hemoglobinei. Ficatul stochează fierul eliberat din hemoglobină, care formează noi generații de celule sanguine. Contribuie la coagularea sângelui prin absorbția de către bilă a vitaminei K, vitamina care ajută la acest proces. Joacă un rol important și în imunitate. Celulele Kupffer de la nivelul ficatului distrug virusii, bacteriile sau alte microorganisme periculoase ce ar putea pătrunde prin intestin. Ce trebuie să faci ca să-ți menții ficatul sănătos? Menține o greutate optimă. Obezitatea crește riscul de ficat gras, adică un exces de grăsimi depozitate în celulele hepatice. Boala ficatului gras non-alcoolic este asociată adesea cu sindromul metabolic, un mix periculos format din rezistență la insulină, hipertensiune arterială, nivel crescut de trigliceride și obezitate abdominală. În aceste condiții, chiar dacă nu bei alcool sau bei în cantități mici, ficatul se poate inflama și deteriora, provocând steatohepatita non-alcoolică, boală similară cu cea cauzată de un consum excesiv de alcool. Bea alcool cu moderație. Alcoolul pune ficatul la treabă peste program, iar în timp acesta va deveni extenuat. Ficatul prelucrează cu prioritate alcoolul, astfel că metabolizarea și asimilarea substanțelor nutritive din alimente sunt amânate. Hepatita alcoolică și ciroza alcoolică sunt boli care afectează grav ficatul și pot pune viața în pericol. Alcoolismul și hepatitele sunt la rândul lor factori de risc pentru cancerul de ficat. Evită consumul de grăsimi saturate, zahăr și carbohidrați rafinați. O alimentație echilibrată, bazată pe legume, fructe, cereale integrale, proteine și grăsimi de calitate, ajută și ficatul să funcționeze bine. Nu uita să te hidratezi. Include în alimentație produse care ajută ficatul, cum ar fi ceai verde și negru, cafea, dar nu în exces, afine și alte fructe de pădure, struguri negri, grapefruit, nuci, ulei de măsline, pește gras. Nu fuma. Ficatul trebuie să curețe intens după toxinele acumulate în urma fumatului, așa că mai bine lasă de acest sport. Ia medicamente doar la recomandarea medicului. Excesul de medicamente supra-solicită ficatul. Nu te autotrata cu tot ce prinzi, ci mergi la doctor pentru a primi tratamentul potrivit. Nu fă exces de suplimente. Deși par inofensive, fără efecte adverse, suplimentele alimentare și naturiste pot provoca și ele neplăceri ficatului. Nu te lăsa păcălit de termenul natural sau de plantele de pe ambalaj și cere părerea medicului înainte să le iei ca pe bomboane. Fă mișcare.
Nu doar sistemul cardiovascular are de câștigat de pe urma activității fizice, ci și ficatul, deoarece mișcarea previne acumularea de grăsimi în ficat. Ia măsuri pentru a preveni hepatitele virale. Nu folosi la comun articole de igienă personală, cum ar fi aparatele de ras, periuța de dinți, instrumentele pentru tăiat cuticulele sau unghierele, deoarece pot transporta particule microscopice de sânge sau fluide corporale care pot fi contaminate. Spală-te pe mâini, în special după folosirea toaletei și înainte de a mânca sau a găti. La final, hai să tragem o concluzie. Detoxifiere, metabolizarea și absorbția nutrienților, imunitate, depozitarea de minerale și vitamine sunt doar câteva dintre domeniile unde ficatul acționează pentru o funcționare optimă a organismului. Îi poți ușura munca având o dietă sănătoasă, făcând mișcare și evitând compușii toxici sau periculoși. Deși există alimente care îți pot ajuta ficatul să lucreze bine datorită efectelor antioxidante, nu uita că impactul lor este limitat. Contează mai mult alimentația echilibrată pe ansamblu și stilul de viață. Degeaba mănânci afine, grapefruit și nuci dacă faci exces de alcool și fumezi 2 pachete de țigări pe zi. Toate obiceiurile sănătoase pe care le deprinzi vor motiva și ficatul să dea randament la muncă, iar tu te vei bucura de o stare de bine. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul meu.